Ce este Footprint Order Flow și cum îl folosesc pentru a înțelege cine controlează piața. Acum haideți să fim serioși, ce credeți că mișcă piața? Ordinele reale de cumpărare și vânzare și imbalanțele dintre acestea? Sau că MACD s-a intersectat cu Julieta și Fibonacci a ajuns la 50, după care s-a rupt trendul și vă las pe voi să decideți ce mișcă piața cu adevărat. Folosim Footprint ca să vedem volumul tranzacționat la fiecare nivel de preț, cel de pe bid și cel de pe ask. Scopul final este să vedem agresivitatea participanților. Dar până să trecem mai departe, haideți să vedem cum funcționează agresivitatea și pasivitatea. Să începem cu vânzarea. Sunt două tipuri de vânzare. Vânzare pasivă pe volumul de ask, unde aștepți ca un cumpărător agresiv să îți execute ordinul, sau vânzare pe volumul de bid, unde tu ca vânzător agresiv execuți un cumpărător pasiv. Iar la cumpărare la fel, este cumpărarea pasivă pe volumul de bid, unde aștepți ca un vânzător agresiv să te execute, sau cumpărare agresivă pe volumul de ask, unde tu ca cumpărător agresiv o să execuți un vânzător pasiv. Pe un simplu DOM ca acesta putem vedea pasivitatea. În schimb, pe Footprint o să vedem agresivitatea. Ca și exemplu de agresivitate, ca prețul să urce mai sus, va fi nevoie de cel puțin 91 de contracte de cumpărare agresivă. Și tot așa, după 107, 123. Ca să scadă, va fi nevoie de 26 de contracte de vânzare agresivă, 106, 128 și tot așa. Acum că am înțeles agresivitatea și pasivitatea, revenim la Footprint. Avem coloana de bid, coloana de ask. Dimensiunea volumului verde sau roșu arată cât de mare este diferența dintre bid și ask, pe care o putem calcula automat în platformă. Aici ar fi 450, iar aici ar fi 337. Deci aici, diferența dintre volumul de ask și volumul de bid a fost de minus 337. Vânzătorii au fost mai agresivi decât cumpărătorii. În schimb aici, cumpărătorii au fost mai agresivi decât vânzătorii. Ei bine, lumânarea fiind încheiată, putem trage concluzia că vânzătorii agresivi au fost absorbiți, iar cumpărătorii agresivi au fost plătiți și prețul a urcat. Mai avem și zona de volum, unde putem vedea numărul total de contracte executate. Un volum ridicat crește probabilitatea ca această zonă să acționeze ca și o zonă de interes. Ce ne mai poate arăta volumul este interesul. Și aici vedem că în zona de jos a lumânării, unde au fost absorbiți vânzătorii, interesul e foarte slab. Iar împreună cu această cumpărare agresivă și volumul ridicat, putem acționa cu o cumpărare aici și cu un stop sub zona care nu am prezentat interes și am absorbit și vânzătorii. Acum să vedem cu exemple reale, chiar de ieri, cu o pierdere și cu un câștig. Să începem cu pierderea. Am avut zona de low of the day, unde am absorbit vânzătorii, am venit cu cumpărătorii agresivi și am luat un buy în zona asta, care a rezultat într-o pierdere destul de mică. Și să vedem de ce. Ce am fi putut face mai bine? În primul rând, volumul a fost mult prea balansat, cu prea mult interes în zona de jos, iar în al doilea rând, volumul a fost relativ mic, spre normal. Ținând cont de aceste două aspecte, am fi putut evita pierderea, dar nu contează, a fost un setup. În trading trebuie să ne asumăm că există și pierderi. Trecem la a doua tranzacție, unde am avut un setup perfect. Zonă de interes, volum scăzut în partea de jos, absorpția de vânzători urmată de cumpărători agresivi. Pe un volum total destul de ridicat, am venit cu un buy și am luat profit în zona de yesterday high, pre-market high, unde am văzut o absorpție de cumpărători. Cam așa funcționează tradingul, bazat pe ordine reale, unde este o luptă continuă între vânzători și cumpărători. După ce vedem cine este în control, ne poziționăm de partea lor pentru a ne crește semnificativ probabilitatea de a câștiga. Cam atât cu absorpția de pe Footprint. Sunt multe alte aspecte care pot fi urmărite pentru a ne crește rata de succes, pe care o să le explic în viitor cu exemple reale. Dacă vă place conținutul și vreți să mai postez în viitor, lăsați un like și un subscribe pentru a fi la curent cu noile postări. Până data viitoare vă doresc numai bine și să aveți un trading excepțional.